Amen. The problem with a camp meeting like this, Problema cu o astfel de tabără, in fact most camp meetings, de fapt cu majoritatea taberelor, is that it's very difficult to go into detail on any one specific issue este foarte dificil să intri în detalii pe un anumit subiect specific. because of lack of time, Din cauza timpului foarte scurt, because people want many different issues addressed. They have many questions. pentru că oamenii au multe întrebări și doresc să primească răspunsuri la multe probleme. So it's always hard to go into sufficient detail to prove things, whilst at the same time trying to address people's many questions. Așa că întotdeauna este dificil să poți să intri în suficiente detalii pentru a dovedi un anumit lucru, în timp ce încerci să răspunzi la toate întrebările de la toată lumea. Always a fine balance. Este dificil să încerci să găsești un echilibru. We've covered many issues, many topics in my presentations, Am acoperit mai multe chestiuni, mai multe subiecte în prezentările mele and I've tried to keep things in order and also to try to give some depth in my responses. și încerc să păstrez oarecare ordine în răspunsurile mele și să ofer și o anumită profunzime în răspunsuri. But it's difficult to go into detail on many of the topics that we need to. Însă este dificil să intrăm chiar în suficiente detalii în multe din subiectele pe care le discutăm. If you'll recall in our question and answer yesterday, Dacă vă amintiți, la sesiunea de întrebări și răspunsuri de ieri, the question that I was asked about was 9/11. întrebarea care mi-a fost adresată era legată de 11 septembrie. And I began to explain how and why we developed the subject or the doctrine or the waymark of 9/11. Și eu am început să explic cum și de ce am dezvoltat acest subiect, această învățătură legată de 11 septembrie. Now I know most of the time when the subject of 9/11 is presented, it's not explained in the way that I explained it yesterday. Știm că în cele mai multe ocazii când se explică despre 11 septembrie, nu se explică în felul în care am prezentat eu ieri. Most of the time you'll be taught that you go to the Millerite history, you'll go to 1798, and then you'll go to 1840. Cel mai adesea ți se explică că te duci la istoria milerită la anul 1798 și iar apoi avem anul 1840. And when you go to 1840, Și când mergi la anul 1840, you see that there's the restraining of Islam in that story, and we bring that into the history of 9/11. și vedem că este o restrângere a islamului în acea istorie și noi aducem această istorie în timpul nostru. Now, all of that is correct. Acel lucru este corect. I'm not trying to suggest that we have taught things wrong in the past, Nu aș vrea să sugerez faptul că am învățat lucrurile greșite în trecut, but what I am saying însă ceea ce vreau să spun is that the way we approach these verses, este că modalitatea în care noi abordăm aceste versete, these histories, aceste istorii, are not limited to what we've done in the past. nu trebuie să se limiteze la ceea ce noi am făcut în trecut. And we really have to be careful about how these things are approached. Și trebuie să fim foarte atenți legat de cum anume abordăm aceste lucruri. If you're inclined and you're interested in this issue, you can go and watch the presentations from Tahiti earlier this year. Dacă vă interesează în mod deosebit să studiați acest subiect, puteți să încercați să vedeți prezentările din Tahiti din anul acesta, This year. anul acesta din Tahiti. I think they were in May. Cred că a fost cam în luna mai. You'll see that there is a different way to approach 1840. Veți vedea că este și o altă modalitate de a aborda anul 1840. And it becomes significant in the study of end-time prophecy. Și lucrul acesta devine semnificativ în studiul profețiilor legate de timpul sfârșitului.
So if you're not familiar with that study, Dacă nu sunteți familiarizați cu acest studiu, put your hand up if you know that study at all. să ridicați mâna dacă cunoașteți acest studiu. Okay, one person does. Nu. Oh, no one does. Nu. One person at the back. Let me just give you a quick, brief overview. Să facem doar un scurt rezumat. Is everybody here familiar with the concept of proxies? Este toată lumea familiarizat aici cu conceptul de proximitate, lupte de proximitate? So we've mentioned it already in our studies. Am mai menționat lucrul acesta în studiile noastre. It means substitute. Înseamnă a înlocui. We often talk about proxy wars, which are substitute wars. Vorbim adesea despre războaie de proximitate, care sunt războaie de substituire. There's war between Christ and Satan Este un război între Hristos și Satana in heaven. în cer. It gets substituted from heaven to earth. Dar este transferat din cer pe pământ. And then the seed of the woman and the seed of the serpent fight. Și apoi sămânța femeii cu sămânța șarpelui luptă mai departe. That's proxies. Aceasta înseamnă război de proximitate. Proxy wars work on different levels. Și războaiele de proximitate funcționează la diferite nivele. So, if we think about the United States and Russia, Dacă ne gândim la Statele Unite și Rusia, when they fight with one another, când luptă unul cu celălalt, they often don't, in fact, they never actually fight in each other's territories, they fight in other people's lands. dar ei practic niciodată nu luptă unul cu altul pe propriul teritoriu, ci mereu pe teritoriul altor țări. From the year 1979 to 1989, Din anul 1979 până în 1989, which is this 10-year period, care este această perioadă de 10 ani, there was a proxy war. a avut loc un război de proximitate. The war was between the United States and the Soviet Union, Războiul a fost între Statele Unite și Uniunea Sovietică, but this war was fought in a different land by different people. însă războiul s-a dat pe o altă țară și lupta a fost între alte persoane. This was the Afghan war A fost războiul din Afganistan, between the Mujahideen and the Afghanistan government. între Mujahideen și guvernul Afganistanului. When those two groups were fighting, Când aceste două grupuri se luptau, they were supported on one side by the United States and on the other side by the Soviet Union. o parte era susținută de Statele Unite, iar cealaltă parte de URSS, da? Uniunea Sovietică. And that 10-year proxy war becomes significant in our reform line. Și acel război de proximitate de 10 ani devine semnificativ pentru linia noastră de reformă. Now we're in the history of another proxy war. Ne aflăm în mod curent în istoria unui alt război de proximitate. And this proxy war is the war in Syria. Și acest război de proximitate este războiul din Siria. This is also, we understand, a 10-year proxy war. Și acesta este din nou un război de proximitate de 10 ani. It began in 2011 A început în anul 2011 by the phenomena that we call the Spring Revolutions. prin acel fenomen numit revoluțiile de primăvară. And it's going to end in 2021. Și se va încheia în anul 2021. Now this 10-year Syrian proxy war Acest război sirian de proximitate de 10 ani is actually typified in the Millerite history. este de fapt tipificat în istoria milerită. Because in the Millerite history, there Pentru că în was istoria also a milerită proxy war going on there too. și acolo a avut loc un război de proximitate. And that proxy war happened in Syria. Și acel război de proximitate s-a întâmplat în Siria. The story is quite complex, Istoria este destul de complexă and I go into a lot of detail on this in the presentations in Tahiti.
Și au intrat destul de multe detalii pe acest subiect în prezentările din Tahiti. The reason why this becomes significant Și lucrul acesta este important is in that history, pentru că în acea istorie there's a 10-year proxy war există un război de proximitate de 10 ani focused and centered around Syria. care este concentrat pe Siria. It ends in 1841 Se încheie în 1841 and it was in 1831. și a început în 1831. And this war rages for 2 years. Și acest război durează 2 ani. It's in 2 parts. There's 2 years at the beginning and 2 years at the end. Da, se extinde pe perioade de 2 ani la început și 2 ani la sfârșitul acelei perioade. And if we took this 10-year Syrian war Și dacă luăm acest război sirian de 10 ani and we bring it into our history, și îl aplicăm în istoria noastră, this becomes 2021. acesta devine 2021 And this is 2011. și aici avem anul 2011. The reason why this becomes important for us to see Și este important pentru noi ca să vedem lucrul acesta, is if you go from 39 pentru că dacă mergi din 1839, you get to the year 1840. următorul an este anul 1840. And where do we normally place 1840? Și unde plasăm noi în mod obișnuit anul 1840? We normally place 1840 way back here De obicei plasăm anul 1840 at 9/11 aici, in the la year 11 septembrie, 2001. în anul 2001. So what we've done Așa că ce am făcut, when we go to the Millerite history and bring it into our own când mergem la istoria milerită și o aducem în istoria noastră, is we've taken an event, este că am luat un eveniment, 1840, anul 1840, and we take it out of its natural sequence. și l-am scos din cursul lui natural al desfășurării evenimentelor. We take this date and we bring it here into 9/11 Am luat această dată și am adus-o înapoi acolo la 11 septembrie, in a random fashion. oarecum într-o manieră la voia întâmplării. Now I want to reiterate, I'm not saying what was done was wrong, Nu vreau să reafirm că nu spun că lucrul acela a fost greșit, but what I am saying însă ceea ce vreau să spun is that when you go through this sequence of history, este că atunci când parcurgi desfășurarea istoriei, 1840 anul 1840 is connected to 1839 and 1841. este în conexiune cu anul 1839 și 1841 And that becomes significant for us. și lucrul acesta devine semnificativ pentru noi. Now I want to add one more point to this. Vreau să mai adaug o idee la aceasta And once again, și din nou, the movement that we are part of, which is being led by God, mișcarea din care noi facem parte și care este condusă de Dumnezeu is now in a controversy with Future for America, este acum într-o controversă cu cei de la Future for America, because Future for America consistently say that what they taught in the past was the truth, the whole truth, and nothing but the truth. pentru că ei insistă să spună că tot ceea ce ei au învățat în trecut este adevărul și numai adevărul. And what they mean by that Și ceea ce vreau să spună prin asta is that there is no other version, no other understanding of these histories. este că nu există o altă versiune, nicio altă modalitate de a înțelege aceste istorii. When you approach Daniel 11 verse 40, Când abordezi Daniel 11, versetul 40, Future for America had a specific perspective of what that verse meant. Future for America avea o perspectivă specifică a ce anume însemna acel verset. And it's laid out in some detail in the Time of the End magazine. Și este prezentată în detaliu în revista Timpul Sfârșitului. The problem is, Problema însă este even they acknowledge that their understanding that's put into that magazine
was limited. Chiar și ei recunosc că înțelegerea pe care ei au exprimat-o în acea revistă este una limitată. They taught in that magazine Ei au explicat în acea revistă that the king of the South was the Soviet Union exclusively, că împăratul de Sud era în mod exclusiv Uniunea Sovietică and that it was destroyed or killed in 1989, și că el a fost distrus în anul 1989. and that's all there was to that story. Și asta era totul legat de acest subiect. And once that work of destruction had taken place, Și odată ce acea lucrare de distrugere a avut loc, the next great event would be Daniel 11 verse 41, the Sunday law. următorul mare eveniment care ar fi urmat era legea duminicală din Daniel 11:41. But there's a big problem, Însă există o mare problemă, because in the midnight cry history pentru că în istoria strigătului de la miezul nopții, from 2014 to 2019, din 2014 până în 2019, a lot of new light has come up on this issue of Daniel 11 verse 40. a apărut foarte multă lumină legată de acest subiect, Daniel 11, versetul 40. Firstly, we've understood Primul lucru pe care l-am înțeles, that in 1989 the Soviet Union only received a wound faptul că în 1989 Uniunea Sovietică a primit doar o rană and it actually died 2 years later in 1991. și că de fapt a murit 2 ani mai târziu, în 1991. That's the first refinement. Aceasta a fost prima dezvoltare, But there was a second important truth. dar a fost un alt adevăr important. Now, if we went to Revelation 13 or Revelation 17, Dacă am merge la Apocalipsa 13 sau 17, you would know that the beast that comes up out of the sea in Revelation 13, știți că fiara care iese din mare din Apocalipsa 13, that beast receives a deadly wound, dies, and comes back to life when the wound is healed. știm că acea fiară primește o rană de moarte, moare și apoi învie când rana se vindecă. I think everybody knows that. Cred că cu toții cunoaștem lucrul acesta. It's this beast portrayed here, Această fiară care este portretizată aici, Revelation 13. Apocalipsa 13. That same story is brought to view in Revelation 17. Aceeași istorie este amintită și în Apocalipsa 17. In verse 8, Versetul 8 talks about the resurrection of that power. vorbește despre învierea acelei puteri. Now, we've understood that the resurrection of this power, Am înțeles că învierea acestei puteri, which I want to identify or call as the King of the North, pe care eu vreau să o identific sau să o numesc Împăratul de Nord, is going to be paralleled by the resurrection of another power, va fi paralelă cu învierea altei puteri. because we're going to use a parable technique to do that work. Și vom folosi o metodă a parabolelor ca să demonstrăm lucrul acesta. I'll state it simply. Voi afirma simplu. If the King of the North gets resurrected, the King of the South must get resurrected. Dacă Împăratul de Nord trebuie să învie, înseamnă că și Împăratul de Sud trebuie să învie. So if the King of the South received a deadly wound Dacă Împăratul de Sud a primit o rană de moarte in 1989, în 1989 killed in 1991, și a murit în 1991, it too must resurrect. de asemenea, el trebuie să învie. Let me say the same thing for a third time. Să spun pentru a treia oară același lucru. This is 11 verse 40. Este Daniel 11, versetul 40. It's in two parts, Este în două părți, A and B. A și B. The King of the South Împăratul de Sud comes against the King of the North. vine împotriva Împăratului de Nord The King of the North comes against the King of the South. și Împăratul de Nord vine împotriva Împăratului de Sud. The King of the South wounds and kills the King of the North. Împăratul de Sud îi dă o rană și apoi îl omoară pe Împăratul de Nord. History of 1798, 1799.
Este istoria din anului 1798-1799. The king of the north resurrects, Iar apoi împăratul de nord învie and it too will kill the king of the south. și el la rândul său îl va ucide pe împăratul de sud. So the king of the north dies, and the king of the north resurrects. Deci împăratul de nord moare și împăratul de nord învie. When you go from the Millerite history to our history. Când mergi de la istoria milerită la istoria noastră. So if the king of the north is killed and it's resurrected, Dacă împăratul de nord este ucis și apoi învie, then we should expect that the king of the south, when it is killed, it will also afterwards resurrect. ar trebui să ne așteptăm că și împăratul de sud, după ce este ucis la urmă, și el să învie. Hopefully we can all see that parallel. Cred că cu toții putem vedea această paralelă. So what we've identified Așa că ceea ce noi am înțeles since 1991 este că începând din 1991 is the rise and resurrection of the king of the south. putem să urmărim ridicarea și învierea împăratului de sud, No longer the Soviet Union, but Russia. care nu mai este Uniunea Sovietică, ci Rusia. And we know that to be so Și știm că lucrul acesta este așa when we start thinking of Raphia and Panium. când începem să ne gândim la Ravia și Panium. Because when you start thinking of those two waymarks, Când începem să ne gândim la aceste două marcaje, they're connected to a continued battle between the king of the north and the king of the south, ele au de-a face cu o luptă care se desfășoară între împăratul de nord și împăratul de sud. which means that the king of the south did not just die at 1991, it must have resurrected after that. Ceea ce înseamnă că împăratul de sud nu a murit în 1989 și 1991, ci el va trebui să învie după aceasta. So the point I want to make Ideea pe care am vrut să o demonstrez is if you go to the magazine of the time of the end that was produced in 1996, este că dacă mergem la revista Timpul Sfârșitului, care a fost produsă în anul 1996, it has a limited understanding, a limited perspective of Daniel 11 verse 40. are o perspectivă și o înțelegere limitată legată de Daniel 11, versetul 40. When someone like myself says that, Când cineva ca mine spune lucrul acesta, I don't understand why people see it as an attack. nu înțeleg de ce cineva ar spune că eu atac. It's a statement of fact Este pur și simplu a afirma un fapt. that our understanding of verse 40 was limited when that magazine was produced. Este faptul că înțelegerea noastră legată de versetul 40 a fost limitată atunci când a fost scrisă acea revistă. Today, if I make this statement that I'm going to make now, Azi, dacă voi face afirmația pe care urmează să o fac, you think it's foolishness. poate veți gândi că este o nebunie. A few years ago, Câțiva ani în urmă, people would just see this as a statement of fact, it's correct. oamenii ar fi considerat lucrul acesta ca fiind un fapt, că este corect. So this is what I want to say. Uitați ce vreau să spun. We are meant to be people of the word, Noi trebuie să fim oamenii cuvântului, however you conceptualize that idea. indiferent de cum înțelegeți această idee. So if I were to ask you, Așa că dacă ar fi să vă întreb, are you in the word or out of the word? sunteți voi în cuvânt sau în afara What cuvântului? would you say? Ce ați fi răspuns? You'd say you're in the word. Ați fi spus, da, noi suntem în cuvânt. Another way to express that, O altă modalitate de a exprima lucrul acesta, do you hold on to a thus saith the Lord, stați voi pe un așa zice Domnul, or you just doing your own thing? sau doar faceți propria voastră propria voastră idei? We all talk about a thus saith the Lord. Toți vorbeam despre un așa zice Domnul. Now, that's clear. Lucrul acesta este clar. So I want to ask you a question. Vreau să vă pun o întrebare. Here's a line, Aici avem o linie and this is verse 40. și aici avem versetul 40. In the past, În trecut, what we used to do is teach it this way. felul în care obișnuiam să-l prezentăm este următorul. Part A, Partea A, the king of the south brings a wound to the king of the north.
Împăratul de sud îi dă o rană împăratului de nord. This was 1798. Acesta a fost anul 1798. King of the North is killed in 99. Iar împăratul de nord este ucis în 1799. That's part A. Aceasta este partea A. Part B, Partea B, the king of the north will resurrect and give a deadly wound to the king of the south. împăratul de nord învie și dă o rană de moarte împăratului de sud. This is 1989, Și este anul 1989 91. până în 1991. The wound and the death of the king of the south. Rana și moartea împăratului de sud. Now, if you went to read Daniel 11 verse 40, Dacă citești Daniel 11, versetul 40, the king of the north împăratul de nord shall come against the king of the south va veni împotriva împăratului de sud like a whirlwind, ca o furtună, with chariots, ships, and horses, cu care, corăbii și călăreți, and it will totally destroy that power. și va distruge complet acea putere. And what did we used to teach? Și ceea ce noi obișnuiam să învățăm, When did all of that happen? când s-a întâmplat toate acestea? 1989. In 1989. În 1989. So this was part B, Aici am avut partea B, 1989. anul 1989. So Daniel 11 verse 40 is fulfilled. Așa că Daniel 11, versetul 40 și-a găsit deja toată împlinirea. The king of the south has been swept away, destroyed. Împăratul de sud a fost nimicit complet. We agree with that. Suntem de acord că așa am știut? The next verse, Următorul verset, the king of the north, împăratul de nord, he el, shall also enter into the glorious land. va intra de asemenea în țara glorioasă Many shall be și overthrown, mulți vor cădea, but these shall escape out of his hand, dar aceștia vor scăpa din mâna lui. even Edom, Moab, and Ammon. Edom, Moab și copiii lui Amon. And we used to teach Și noi învățăm that when the king of the north enters into the glorious land, că atunci când împăratul de nord intră în țara glorioasă, which is the United States, care este Statele Unite, when would that happen? când urma să aibă loc acest lucru? Sunday, At the Sunday law. la legea duminicală. We still hold on to that truth. Și încă susținem acest adevăr. So you've got verse 41, Deci avem versetul 41, which was the Sunday law. care este legea duminicală. Has Daniel 11 verse 41 been fulfilled yet? S-a împlinit deja Daniel 11 cu 41? No. Nu. So we're now in 2019. Așa că noi ne aflăm azi în anul 2019, So there's been a 30-year gap. așa că avem un fel de spațiu liber de 30 de ani. Verse 40 was finished. Dar s-a terminat toată povestea din versetul 40, So we're not in verse 40. așa că noi nu ne mai putem plasa în versetul 40 pe noi înșine. Verse 41 hasn't arrived yet. Versetul 41 încă nu a venit, So we're not in verse 41. deci nu suntem nici în versetul 41. Which Bible verse are we living in? Așa că în cadrul cărui verset din Biblie trăim? Because you're not in verse 40 and you're not in verse 41. Dacă nu ești nici în versetul 40, nici 41. So where are we? Unde suntem? Daniel 11. Yeah, but which verse? Not which Care chapter. Care verset? At the beginning. No, our history starts in 1989, verse 40. Da, istoria noastră începe cu anul 1989, în versetul 40. And we're not in any verse. Deci noi nu mai suntem în niciun verset acum. In military terms, we're in no man's land. În termeni militari, noi suntem în tărâmul nimănui. We are not in the Word of God. Noi nu mai suntem în cuvântul lui Dumnezeu. We're not in the Bible. Nu suntem în Biblie. We smile now Zâmbim, because you can see how silly that is. pentru că vedeți că lucrul acesta nu e corect, este prostesc. But before, Dar înainte, people answered it this way. oamenii răspundeau la aceasta în felul următor. We're between verses. Suntem între două versete. And people accepted that as a valid answer. Și oamenii au acceptat acest răspuns ca fiind unul corect. If I asked you today, Însă dacă vă întreb azi,
Is it safe to be between Bible verses? Este oare sigur un loc sigur ca să te afli între două versete? You would know that there would be a problem. It would not make sense. Știți că lucrul acesta este o problemă, nu face sens. Our whole thinking has changed. Întregul nostru mod de a gândi lucrurile s-a schimbat. Today, Azi, the accusation is being made acuzația este adusă that this movement că această mișcare that's being led by God, care a fost condusă de Dumnezeu and the accusations coming from Future for America, și acuzația vine de la Future for America, that we are not following a thus saith the Lord, că noi nu mai mergem pe un așa zice Domnul, which means we're not in the Bible, we're not in the Word. ceea ce spune că noi nu ne mai regăsim în Biblie, în cuvânt. We're just doing our own thing. Noi doar facem propriile noastre idei. I want to remind everybody Aș vrea să amintesc tuturor that it was a Future for America statement că este o afirmație a celor de la Future for America that said we're not even in a Bible verse. care spune că noi nu suntem nici măcar într-un verset din Biblie. We're between verses. Noi suntem între două versete. This was a statement, a concept that they developed. A fost un concept pe care ei l-au descoperit, l-au dezvoltat. And I want to remind everyone Și aș vrea să amintesc tuturor that it was other people, other ministries that corrected that problem. că au fost alte persoane, alte organizații care au corectat această problemă. And as we are in the midnight cry Și acum când suntem în timpul strigătului de la miezul nopții, from 2014 to 2019, din 2014 până în 2019, we now have the correct methodology, avem acum metodologia corectă, which is a thus saith the Lord, care este un așa zice Domnul, using biblical rules of prophetic interpretation, folosind reguli biblice de interpretare profetică, which now prove care dovedesc acum that Daniel 11 verse 40 part B has not been fulfilled yet. care dovedesc că Daniel 11, versetul 40, nu s-a împlinit pe deplin. We're still in the verse. Suntem încă tot în acel verset. And the king of the south Și împăratul de sud has not been fully swept away. nu a fost pe deplin învins. What began in 1989 has not ended. Ceea ce a început în anul 1989 nu s-a sfârșit. And it took others besides Future for America to identify and work that out. Și a fost nevoie de alte persoane pe lângă cei de la Future for America pentru a înțelege lucrurile acestea. So it's a complete falsehood Așa că este un lucru fals to suggest that the Time of the End magazine had everything sorted out and it was all correct. să spui că revista Timpul Sfârșitului a avut toate lucrurile explicate și atâta era tot de explicat. The Time of the End magazine that was published in 1996 was the product of God's hand. Revista Timpul Sfârșitului, care a fost produsă în anul 1996, a fost produsul mâinii lui Dumnezeu. It was a book for its dispensation. A fost o carte pentru acea dispensațiune. A people had come out of darkness, Un popor a început să iasă din întuneric and that book was a major leap forward in our understanding of end time prophecy. și acea carte a fost un pas înainte, un pas major înainte în înțelegerea profeției biblice. The problem is, Problema însă it este did not have everything correct. că nu avea încă toate lucrurile corecte. Everybody should acknowledge that. Cred că cu toții trebuie să recunoaștem lucrul acesta. You cannot be in a position Nu te poți afla într-o poziție that you're not in a Bible verse. în care să nu te afli într-un verset din Biblie. It's an untenable situation. Este o situație de neacceptat. You're not following the principle of a thus saith the Lord. Nu mai urmezi principiile unui așa zice Domnul. That gap has now been bridged. Această prăpastie a fost acum legată. And verse 40 takes you all the way to the Sunday law. Și versetul 40 te duce până la legea duminicală. And we're still in the verse. Și încă ne aflăm în acel verset. And as my sister identified, Și așa cum sora mea a identificat, the way you can see that
Modul în care poți să demonstrezi lucrul acesta is by going to the beginning of Daniel 11 este prin a merge la începutul lui Daniel 11 and seeing how you have a repeat and enlarge in that chapter. și să vezi felul în care avem o repetare și o detaliere în acel capitol. Because the details of the history past 1991 Pentru că detaliile istoriei de după anul 1991 are given in the verses at the beginning of the chapter. sunt date în versetele de la începutul lui Daniel 11. So that has been settled. Deci lucrul acesta a fost clarificat. New light has already begun to be understood on Daniel 11 verse 40. Nouă lumină Further new light. și mai multă lumină a fost înțeleasă legat de Daniel 11:40. Now verse 40, Și versetul 40, as we're given here, așa cum îl vedem aici, is a complex verse. este un verset complex. To understand it clearly, you need to see the structure. Pentru a-l putea înțelege clar, trebuie să vezi structura. There's progression, Faptul că avem o progresie and there's also repeat and enlarge. și de asemenea trebuie să vedem repetarea și detalierea din There's a el. repeating pattern, Faptul că este un tipar repetitiv and there's a progression, și există o progresie. and there's another principle here that we haven't discussed at this camp meeting, Și mai avem un principiu pe care nu l-am discutat în această tabără. which is a chiasm. Este principiul unui chiasm. And a chiasm is like a balance. Și chiasmul este asemenea unei balanțe. This is a balanced verse. Este un verset ca și o balanță. You need to take all these principles to understand how to get this verse and apply it in our history. Trebuie să aplici toate aceste principii pentru a înțelege cum iei acest verset și îl aplici în istoria noastră. This is how we teach it. Astfel învățăm acum acest verset. Millerite history, our history. Istoria milerită și istoria noastră. We know that's a repeat and enlarge. Știm că aceasta este o repetare și o detaliere. We know that it's balanced. Și știm că este un echilibru. Now you see that I've put south, north, north, south. Vedeți ce am făcut? Am pus sud, nord, nord, sud. You can see that there's a balance here. Vedeți că s-a creat ca o balanță? Now I'm not sure how it's written in Romanian, Nu sunt sigur felul în care este scris în limba română, but if you go to the English, dar dacă mergi la varianta din engleză, it doesn't say all of those north and souths. nu spune atât de nord și sud. It says the king of the south shall push against him. Spune împăratul de sud se va împunge cu el. It doesn't identify the king of the north. Nu-l identifică pe împăratul de nord. And then it says Și apoi spune, the king of the north împăratul de nord shall come against him. se va întoarce împotriva sa. I'll read the verse. The king of the south shall push at him, Împăratul sudului îl va împinge and the king of the north shall come against him. și împăratul nordului va veni împotriva lui. So you have these pronouns in here. Avem aceste pronume aici And what we do, și ceea ce noi facem, because we take this chiasm, this repeat and enlarge, this line of progression, pentru că luăm acel chiasm, această repetare și detaliere și această balanță, is we connect this hymn noi with the power from the north. Noi legăm acest el cu, aici apare îl, va împinge, da? Îl cu împăratul de nord. And we take this hymn Și luăm acest pronume lui and we connect it with this power. și îl legăm de această putere. You have a mirror effect or a chiasm. Așa se creează un efect de oglindă sau un chiasm. This is a well-established Bible rule. Aceasta este o regulă biblică bine stabilită. To repeat and enlarge, it's a chiasm, it's a progression. Este o repetare și detaliere, este un chiasm și este o linie a progresiei. Many of the principles that we use to understand end-time prophecy are all contained in this one Bible verse.
Multe din principiile pe care noi le folosim pentru a înțelege profeția biblică sunt conținute în acest verset biblic. So we should all be familiar Ar trebui să in fim cu how toții we familiari developed and how we understand this verse. legat de cum anume înțelegem acest verset. But there's a big problem. Însă există o problemă majoră. Ellen White never approaches this verse this way. Niciodată nu abordează în felul acesta acest verset. I want to add one more point. Și vreau să mai adaug un If you're going to do aspect. repeat and enlarge here, Dacă vrei să faci repetă și detaliază aici, this is what you'll do. lucrul acesta îl vei face. You have this line here, line Ai of această progression, linia aceasta a progresiei, which is verse 40. care este versetul 40. It began where? Începe când? Când începe In versetul 40? 1798, at the time of the end. În anul 1798, la timpul sfârșitului. The verse begins. Începe versetul. And at the time of the end, the king of the south shall push against him. Și la timpul sfârșitului, împăratul sudului se va împinge cu el. In 1798, În anul 1798, France Franța will push against the papacy. se va împinge papalitatea. That's what the verse teaches, Aceasta ne învață versetul, if we're okay with that. dacă știm lucrul acesta. But we say Dar noi spunem, this is not just a line of progression, aceasta nu este doar o linie a progresiei, it's a repeat and enlarge. este o repetare și o detaliere. So here's 1798, Deci avem anul 1798, part A and part B. partea A și partea B. And it's going to repeat. Și va repeta. How do you get something to repeat? Cum faci ca să repeți un lucru? You get this line Iei această linie and you cut it. și o tai. Isn't that what we do? Nu așa facem? We get lines and we cut them. Luăm anumite linii și apoi le tăiem. So you get part B, Așa că ajungem la partea B, which has been now cut, care acum este and tăiată you bring it underneath. și o așezi sub partea A. So we have 40 part A, 40 part B. Așa că avem partea A și partea B din Daniel 11:40. And 1798 was the time of the end. Și anul 798 este timpul sfârșitului. And if that's the time of the end at the beginning, Dacă la început acolo avem un tip al sfârșitului, what's this? știm că începutul părții B ce trebuie să fie? Has to be the time of the Trebuie să end. fie tot timpul sfârșitului. So if I got this and put it back, Dacă iau această bucată și o pun înapoi, this would also be the time of the end. da, vedem aici încă un tip al sfârșitului. So what now we have created is two time of the ends. Așa că astfel am creat două timpuri ale sfârșitului. 1798 and 1989. Anul 798 și 1989. That's how we developed 1989. Așa putem să demonstrăm anul 1989. This is a crash course in understanding verse 40. Acesta este un curs așa rapid pentru a înțelege versetul 40. Now the problem is, Problema însă este, when we start talking about a thus saith the Lord. când începem să vorbim despre un așa zice Domnul, So let me ask you a question. dați-mi voie să vă pun întrebarea. Here's the Bible. Avem aici Biblia, The Word of God. care este cuvântul lui Dumnezeu. And here's the spirit of prophecy. Și aici avem spiritul profetic. Now, is the spirit of prophecy and the Bible both inspired? Atât spiritul profetic cât și Biblia sunt inspirate? Yes. Da. If the Bible says something Dacă Biblia spune ceva and Ellen White comments on that Bible verse, și Ellen White comentează asupra acelui verset din Biblie, is her understanding of this verse 100% correct? este înțelegerea ei asupra acelui verset 100% corectă? Is her understanding of this Bible verse, Este, is her understanding of the Bible verse the only understanding that you can have? însă este înțelegerea ei asupra acelui verset singura înțelegere posibilă, corectă?
If it's not, Dacă nu, where are you going to get the second understanding from? de la cine vei prelua o altă înțelegere? Because now you're saying there's two understandings. Acum zici că pot să fie chiar și două modalități de a înțelege un verset. Ellen White's got one. Ellen White are pe una You tell me where the second one's coming from. și spuneți-mi a doua de unde o iei? A thus saith whom? Așa zice cine? History, us, History? us. Us? So that's not a thus saith the Lord. Istoria, noi, aceasta nu este deja un așa zice Domnul. What is that? Ce este asta? A thus saith what? Așa zice cine? This problem, Această problemă, in the English they have this phrase. în engleză au această expresie, If you're lazy dacă ți-e lene and you're told to sweep up the floor, și ți se cere să mături, you pick up a mat and you sweep the dust under the mat and you just put it down. dar ridici covorul și mături totul sub covor și apoi lași la loc. We just cover our mess Da, acoperim doar mizeria, ascunde mizeria, without confronting and dealing with it. fără să ne confruntăm și să rezolvăm problema. The shaking in our movement at present Prezenta zguduire din mișcarea noastră, a few days ago I said it's all to do with time, cu câteva zile în urmă am zis că are de-a face doar cu timpul, which is correct. ceea ce este corect. But the other fundamental issue, Însă o altă problemă fundamentală, of which time is only a part, din care timpul este doar o parte, is how do we read inspiration? este modalitatea în care noi de fapt citim scrierile inspirate. Or as Jesus would say, Sau așa cum ar spune Domnul Isus, how readest thou? cum citești în ea? How do you Cum citiți read the voi word of God? cuvântul lui Dumnezeu? Cum îl citim? That's the question that we need to ask ourselves. Aceasta este întrebarea pe care trebuie să o adresăm. Turn to Luke chapter 10 verse 26. Deschidem la Luca 10 cu 26. Luke 10:26. Luca 10 cu 26. Someone's going to ask Jesus a question. Cineva îi va adresa o întrebare Domnului Isus. This is the story of the Good Samaritan. Este istoria bunului samaritan. And why this is interesting Și de ce este interesant lucrul is acesta? what is this story about? Despre ce este de fapt acea istorie? The story of the Good Samaritan. Istoria bunului samaritanului milos. How many people do you have? Câte persoane ai în acea istorie? Depending on how you count, Depinde cum anume le numeri. you'd probably count 5 maybe, Probabil poți să numeri 5 maybe less. sau mai puțin. So let me guide you to the board. Să mergem la tablă. You have a priest, Îl avem pe preot, you have a Levite, îl ai pe levit and you have și ai samaritenul sau netinimi. Samaritan. Samaritianul. Just want to remind you, Aș vrea să vă aduc aminte what is a Samaritan? ce este un samaritian. That sounds bad when you say that because it's a human being. Sună rău, poate că este și el o ființă umană. Human beings are who, not what. Nu putem să spunem ce este legat de o ființă umană, ci cine, What is a Samaritan? dar ce este un samaritian? Where do they come from? De unde vin ei? They come from the 10 tribes. Vin din cele 10 seminții. We've all heard of Samaria. Cu toții am auzit de Samaria. These are the relatives of the Jewish nation, Ei sunt rudele națiunii iudaice, God's people. al poporului lui Dumnezeu. Revelation 18 verse 4. Apocalipsa 18, versetul 4. Speaking about the Nethinims, Vorbind despre netinim, it says, come out of her, whom? spune, ieșiți din ea cine? My people. Poporul meu. So you know the Samaritans, Știm că samaritenii, who are my people, care sunt poporul meu, are the Nethinims, who are my people. sunt netinimii, care și ei sunt tot poporul meu. So you know Știm that Luke chapter 10
că Luca 10, the parable of the Good Samaritan, parabola samariteanului milos, is about this subject. are de a face cu acest subiect. It's a complex parable like most parables are, Este o parabolă complexă, așa cum sunt cele mai multe, but I want to make it simple. dar ar vrea să o simplific. What's the point of this story? Care este întreaga idee a acestei istorii? There's a man that's been wounded, A fost un om care a fost rănit and the priest and the Levite and the Nethinim are going to interact with this man. și preotul, levitul și netinimul vor interacționa cu acel om. And the question is, Și întrebarea este, how does a priest treat this person? cum tratează preotul acea persoană? The answer? Bad. Rău. How does the Levite treat this Și person? levitul cum îl tratează? Bad. Tot rău. How does the Nethinim or the Samaritan treat this person? Însă cum îl vor trata netinimii sau samaritenii? Good. Bine. So if we just take it at that simple level, Dacă luăm doar la acest nivel atât de simplu, the person who knows how to treat people properly is Persoana the care- world. știe cum să te porți în mod adecvat cu oamenii sunt cei din lume. You're fairly familiar with the subject. Sunteți With the familiarizați parable. cu acest subiect, cu această parabolă. You know the man is naked. Știm că omul este dezbrăcat. Yeah? Do you know people who are naked? Mai cunoașteți oameni despre care se spune în Biblie că sunt dezbrăcați? Who gives him their garment? Și cine este cel care îi dă haina omului dezbrăcat? Priest, Levite, or Samaritan? Preotul, levitul sau samariteanul îi dă haina? What is a garment a symbol of? Ce anume simbolizează o haină? Your righteousness. Neprihănirea, Your character. caracterul. Revelation 19 verse 8. Apocalipsa 19, versetul 8. So the Samaritan Deci samariteanul is going to clothe this injured person va îmbrăca acest om rănit because he's going to show you his righteousness. pentru că îți va demonstra neprihănirea sa. So if we want to learn about righteousness by faith, Dacă vrem să învățăm despre neprihănirea prin credință, how to treat people properly, cum să-i tratăm pe oameni în mod adecvat, who would you go to? la cine ați merge? Would you ask a priest Ați întreba un preot or a Levite sau un levit or the world? sau mai bine pe cei din lume? You'd go to the world to find out how to behave properly. Trebuie să mergi la lume pentru a învăța cum anume să te porți corect. And all of us Și fiecare din noi, in this room, în această încăpere, in this movement, în această mișcare, in our self-righteousness, în neprihănirea noastră proprie, neprihănirea we noastră, think noi credem that we've got something to teach this group of people. că noi suntem cei care trebuie să învățăm ceva pe acest grup de oameni. And they're the ones Însă ei sunt cei care who have to teach us how to behave properly. vor trebui să ne învețe pe noi cum anume să ne purtăm în mod corect. So when we start talking about nationalism, racism, sexism, Atunci când vine vorba de naționalism, sexism, rasism, how you treat people, cum trebuie să te porți cu oamenii, and I know there's been some discussion și știu că between the presentations here at this camp meeting, au loc anumite discuții între prezentări în această tabără, because there are people in this room pentru că sunt oameni în această încăpere who think they know how to treat homosexual people, care cred că ei știu cum trebuie să te porți cu homosexualii. people with different sexual orientations. Oameni care au o orientare sexuală diferită. Because us priests, Pentru că preoții we know how to treat people properly, don't we? știm noi cum trebuie să ne purtăm cu oamenii, nu-i așa? We have nothing to learn from the world, do we? Nu avem noi nimic de învățat de la lume, nu-i așa? In the midst of all of this, În mijlocul tuturor acestor lucruri, you come to verse 26. se ajunge apoi la versetul 26. The person who's an expert in the law Și persoana care este expertă în lege, asked a question. un învățător al legii, da, pune o întrebare. Verse 25. Versetul 25. What must I do to earn or receive eternal life? Ce trebuie să fac să moștenesc viața eternă? Verse 26.
Iar răspunsul, versetul 26. Christ asked the important question that's confronting this movement. Iisus pune acea întrebare atât de importantă cu care se confruntă azi această mișcare. He said unto him, "What is written in the law? I-a spus, ce este scris în lege? How readest thou?" Cum citești? And that's what our problem is today. Și aceasta este problema noastră azi. We don't know how to read. Nu mai știm cum să citim. And everyone Și fiecare, is now talking about a thus saith the Lord. tot vorbim despre un așa zice Domnul. This movement, Această mișcare who is going to the world care vrea să meargă la lume, to find out how to behave properly, care trebuie să meargă la lume pentru a învăța cum anume să se porte în mod corect, is being ridiculed and criticized este ridiculizată și criticată by Future for America and its followers de către Future for America și urmașii ei, when they tell us, atunci când ne spun, don't go to the world to get your instruction, go to the Bible to get your instruction. nu mergeți la lume pentru a primi instrucțiuni, ci mergeți la Biblie pentru a primi instrucțiuni. Because if you were religionists, Pentru că dacă este un om religios, if you're a religious movement, you'd go to the Bible to get your instruction. pentru că dacă ești o mișcare religioasă, vei merge la Biblie ca să primești răspunsuri. Only political movements go to the world to find out how to behave. Doar o mișcare politică merge la lume pentru a învăța cum să se poarte. We've already discussed this in an earlier presentation Am discutat deja lucrul acesta într-o prezentare anterioară about the rights and wrongs of whether this is a political or religious movement. despre faptul dacă este corect sau greșit să fie o mișcare politică sau religioasă. I want to remind every single one of us, Aș vrea să vă reamintesc fiecăruia, when it comes to the key issue today, când se pune problema cheie în timpul nostru, which is how you read, aceasta este cum anume citești, that key verse, acel verset cheie, the key verse for the midnight cry message, versetul cheie pentru strigătul de la miezul nopții, is embedded in a parable este pus în mijlocul unei parabole that instructs you to get your understanding of what's right and wrong from the world. care te învață că trebuie să iei, să înveți ce este bine și ce este rău de la lume, Not from the church, nu de la biserică, because priests and Levites do not know how to behave. pentru că preoții și leviții nu știu cum să se poarte. They need to learn from the world how to behave. Trebuie să învețe de la lume cum să se poarte. It's the world that offers that hurt person an understanding of what righteousness is. Lumea este cea care îl învață pe acel om cum anume este neprihănirea. He may have his theology, Preoții pot să aibă teologia he may have his duty, sau poate să știe datoria, but they don't know how to treat people properly. însă nu știu cum să se comporte în mod corect cu oamenii. And none of these have any righteousness to offer that broken, hurt person. Niciunul nu are niciun fel de neprihănire pe care să o ofere acele persoane rănite și căzute. And this is what the Midnight Cry message is about. Și despre aceasta este, de fapt, strigătul de la miezul nopții. I've been to many parts of the world, Am fost în multe părți din lume and I have seen a change in the last 12 months. și am văzut o schimbare în ultimele 12 luni. Now, people are beginning to open their hearts up. Oamenii încep în sfârșit să-și deschidă inimile. Long-standing pain and hurt is being brought to the surface. Foarte multă durere care s-a adunat acolo începe să iasă la suprafață. People are now being more open about the damage that they have received. Oamenii încep să fie mult mai deschiși legat de rănile pe care ei le-au avut în trecut. Mostly at the hand of the priests. Și mai ales din mâna preoților primite. This is a time of healing. Acesta este un timp de vindecare. This is a time of treating people properly. S-a ajuns ca să învățăm să ne tratăm corect unul pe celălalt. And if you want to know how to read inspiration, Și dacă vreți să știți cum anume să citiți inspirația, read the story of the Good Samaritan, because that's where it's found. citiți istoria samariteanului miros, pentru că acolo găsiți răspunsul. Coming back to our point about a thus saith the Lord.
Revenind la acest subiect, așa zice Domnul, if we believe dacă noi credem that there is a thus saith the Lord, că există un așa zice Domnul, and then when Ellen White comments on that, și apoi dacă Ellen White face un comentariu, it must be a definitive statement. înseamnă că ceea ce a zis Ellen White este explicația definitivă a acelui. Definitive means only one. Definitiv înseamnă un singur mod de a înțelege. There's not multiple definitions, Da, deci nu mai există mai multe definiții. or are there? Sau mai sunt? Because if she's a prophet, Dacă ea este un profet and this was written by prophets, și lucrul acesta a fost scris de profeți, then the prophets all agree with one another. înseamnă că toți profeții sunt în acord unul cu celălalt. So tell me, Așa că spuneți-mi, by what authority you have an alternative version? prin ce autoritate tu ai o versiune alternativă? The reason why this becomes significant, Lucrul acesta este semnificativ yesterday pentru că ieri we spoke about 9/11 am vorbit despre 11 septembrie and how we are not using a thus saith the Lord. și de faptul că noi nu folosim un așa zice Domnul. If you find that hard to swallow, that difficult to accept, Dacă vi se pare greu de înghițit, de acceptat acest lucru, you come back to verse 40, vă puteți întoarce la versetul 40, because here pentru că și aici we've constructed a whole model am construit un întreg model that we say we've got two time at the ends, prin care spunem că există două timpuri ale sfârșitului and there is not a single Bible verse și nu există niciun verset din Biblie in this book sau în această carte or in any of Ellen White's writings sau that show that. în oricare din scrierile lui Ellen White pentru a demonstra lucrul acesta. Ellen White takes you to this verse. Ellen White te duce la acest verset, It does not escape her attention. nu-i scapă din atenție. And what does she do when she takes you to the verse? Și ce face ea când te duce la acel verset? Which model does she take you to? La ce model te duce? Model 1 or model 2? La modelul 1 sau modelul 2? This one here. Acesta, She says this is the model spune acesta este modelul of verse 40 al versetului 40, that's given in this book. care este dat în această carte. She doesn't give you this alternative. Nu-ți oferă o altă alternativă. So on what authority does this movement create this waymark? Așa că pe baza cărei autorități creează această mișcare, acest marcaj? Because it's not a thus saith the Lord. Pentru că nu este un așa zice Domnul, It's a thus saith this movement. ci este un așa zice această mișcare. It's a thus saith the person who God has raised. Este un așa zice persoana pe care Dumnezeu a ridicat-o. This is Elder Jeff Pippinger saying this. Fratele Jeff Parminder a zis lucrul acesta. Not the spirit of prophecy, Nu spiritul profetic not Daniel. și nu Daniel. This is his understanding. Este înțelegerea sa And it's not a thus saith the Lord și nu este un așa zice Domnul. in the way most people are going to use that phrase. Cel puțin nu în felul în care cei mai mulți folosesc această expresie, așa zice Domnul. Everyone in this movement Cu toții în această mișcare acknowledges recunoaștem his divine authority, de autoritatea sa divină, Elder Jeff's divine authority to use this model. autoritatea divină a fratelui Jeff de a folosi acest model. We have arguments to show that, Avem suficiente dovezi pentru a demonstra lucrul acesta, but I want us to be clear. dar am vrut să fim clari It's not a thus saith the Lord. că nu este un așa zice Domnul. And this becomes significant Și lucrul acesta devine semnificativ as we develop this idea pe măsură ce dezvoltăm această idee of what we do with 1840 a ceea ce facem cu anul 1840 and where we place it in our reform line. și unde anume trebuie să-l plasăm pe linia noastră de reformă. We'll continue this in our next study. Vom continua lucrul acesta în studiul nostru următor. Let's pray. Haideți să ne rugăm. Heavenly Father, Tatăl nostru din cer, we thank you for your goodness. îți mulțumim pentru bunătatea ta. We pray for a blessing. Cerem o binecuvântare. Please guide and direct us Te rugăm, condune tu as each of us are confronted with these questions. pe măsură ce fiecare dintre noi ne confruntăm cu aceste întrebări.
with a dilemma of understanding what it means when we read something. Cu dilema de cum să înțelegem ce înseamnă atunci când citim ceva. Help us to trust in you. Ajută-ne să ne încredem în tine, Help us to trust in your prophets. ajută-ne să ne încredem în profeții tăi And may we have confidence și ajută-ne să avem încredere that when you began this movement in 1989, că atunci când tu ai început această mișcare în 1989, that you were in control, că tu erai în control, that your handwriting is throughout our reform line, că urma scrisului tău de mână se vede peste tot în această mișcare, that everything that was done from 1989 to 9/11 was correct. că tot ce s-a făcut de la 1989 la 11 septembrie este corect. From 9/11 to 2014, that too was correct. Și din 11 septembrie în 2014 de asemenea a fost corect. And from 2014 to now, Și din 2014 până azi, you continue to lead your people. tu continui să conduci poporul tău. May we hear your voice Ajută-ne să auzim glasul tău speaking to us today care ne vorbește astăzi, to forsake our own ways and follow you. să lăsăm deoparte căile noastre și să te urmăm pe tine. May we not be confused. Ajută-ne să nu fim confuzi. In Jesus' name, Te rugăm în numele lui Isus. amen. Amin.